Makita oferă o gamă variată de motofierăstraie pentru diverse aplicații, de la cele ușoare până la aplicațiile profesionale, fiecare având particularitățile constructive clasei respective, astfel că dispunem de o gamă variată de produse, nu numai motofierăstraie, ci și motocoase, mașini de tuns gazonul cu motor electric și cu motor pe benzină, iar gama este în continuă creștere. Motoutilajele pentru aplicații ușoare au câteva caracteristici specifice domeniului de utilizare, astfel lanțul este prevăzut cu sistem antirecul, prinderea lamei și întinderea lanțului se fac fără scule suplimentare, doar cu mâna. Sunt prevăzute cu pompă de amorsare pentru înlesnirea pornirii. Cele din gama semi-profesionale au lanțul fără sistem de reducere a reculului. Lama este mult mai lungă, lanțul este mai robust, prinderea lamei se face cu 2 șuruburi, întinderea se face din exterior, din lateral, folosindu-se de data aceasta o șurubelniță specială. Nu mai este prevăzută cu pompă de amorsare. Schimbarea filtrului de aer se poate face în funcție de necesități, astfel că în dotare motofierăstrăul este prevăzut cu un filtru de nylon destinat lucrului pe perioada umedă a anului. Cel montat deja pe utilaj este filtru textil pentru perioada uscată. Schimbarea se face foarte ușor. Și s-a schimbat filtrul de aer. Montarea capacului se face la fel de simplu. Nu mai avem pompă de amorsare și, bineînțeles, și cilindrea este mult mărită, astfel că gama este de la 43 de cm3 până la 50 de cm3 pentru domeniul semiprofesional. Pentru cele din gama de motofierăstraie profesionale, cele două modele EA7300 și EA7900 de 73 și respectiv 79 de cm3, de asemenea sunt prevăzute cu scule specifice pentru prinderea și tensionarea lanțului din exterior. Prinderea lamei se face cu 2 piulițe. Lanțul este robust, fără sistem antirecul. Nici aici nu avem pompă de amorsare. Și acest model vine în dotare cu 2 tipuri de filtre. Filtru de nylon și filtru textil. Iar în funcție de necesitate se poate înlocui unul cu celălalt. Modelele mari sunt prevăzute cu valvă de decompresie pentru ușurarea pornirii, iar aplicațiile lor sunt în general pentru profesioniști, cei care lucrează în pădure la doborârea copacilor.